Aș merge un pas mai departe și aș spune că mare parte din eșecurile pe care le avem sau mare parte din momentele în care renunțăm să mergem mai departe se datorează unei necunoașteri a stadiilor de învățare prin care oamenii trec. Deci dacă nu realizăm, dacă nu știm care sunt acele stadii, dacă nu știm care sunt problemele care pot apare la acele stadii, dacă nu știm ce este de făcut ca să mergem o etapă mai departe, la următorul stadiu. La următorul stadiu, cred că acolo intervin tot felul de probleme. O mare provocare pentru oameni, dacă ar fi să aleg un exemplu, este să devină manageri. Mulți oameni spun, managerul meu este slab sau este toxic și la întrebarea, tu ai vrea să fii manager, oamenii spun, nu, e prea greu, nu vreau să-mi bat capul cu asta și e o problemă. Și de multe ori se întâmplă ca cineva să fie promovat manager din rândul colegilor. Da, și atunci se întâmplă de obicei, de fapt. Se întâmplă și este o situație destul de grea pentru persoana respectivă, pentru că își schimbă poziția față de colegi. Și atunci el trebuie să învețe cum să devină manager și tinde să se uite, să spunem, la managerul lui. Începe să limite până își dă seama că ceva nu funcționează bine. Și atunci are nevoie de un feedback de la cineva care să-i spună ceva nu merge bine, trebuie să schimbi ceva. Ei, în momentul acela când omul primește un feedback că ceva nu merge bine, înseamnă că este în stadiul de învățare care se numește incompetență conștientă. El realizează că nu știe ceva. Deci incompetență conștientă. Își realizează limitările. Își realizează limitările. Ceea ce ne și spune că înainte mai exista un stadiu care se numește incompetență inconștientă. El nu știa că nu știe. Credea că știe, credea că este ușor, dar nu era așa. Bun, deci acesta este primul stadiu, să înțeleg că nu știi că nu știi. Nu știi că nu știi. Este incompetență inconștientă. Putem să o asimilăm cu faptul că ne uităm la cineva, la un șofer, avem 18 ani, ne uităm la un șofer, schimbă vitezele, trage de volan și pare ușor. Și când te pui tu să conduci, îți dai seama că mașina sau nu se ornește sau prinzi viteză și altele de genul. În acest moment, un mare pericol pentru persoana care vrea să progreseze este să refuze acel feedback, să spună nu este așa, eu de fapt mă pricep. Avem un fel de rezistență pentru că nu e așa, de la școală avem sechele, nu poate să pară că nu știu. Mă simt nu foarte confortabil. Și atunci tinzi să respingi. Tot ceea ce te diluează poziția, să spunem, sau încredere. Orice te face să ai o imagine mai slabă decât se părea că ai. Și sfatul ar fi să se meargă totuși în direcția, chiar dacă nu recunoști, cel puțin ție să-ți recunoști că ai ceva de îmbunătățit și să mergi mai departe. Des întâlnit este faptul că lumea spune, după ceva efort, spune nu sunt talentat. Nu sunt talentat și ei se compară cu cineva care merge foarte bine în acea direcție, cu cineva care performează foarte bine, dar acela, uităm că se antrenează de multă vreme. Tu nu poți să te compari, vorbeam de competiție, nu poți să te compari cu acea persoană. Tu trebuie să știi în ce stadiu ești, neapărat. Dacă nu, s-ar putea să suferi deziluzii. Practic îți pui o etichetă în momentul acela că nu o să poți să faci niciodată acel lucru. Așa spune. Ți-ai blocat traiectoria. Ăsta este primul motiv pentru care oamenii renunță. Nu sunt suficient de talentat, mă compar cu cineva cu care n-ar trebui să mă compar, care se află în alt stadiu de învățare și renunță. Trebuie să știm că este o muncă foarte dură care trebuie depusă. Noi nu știm persoana cu care ne comparăm cât timp am muncit pentru asta. Eu trebuie să ajung într-o situație în care pot să performez bine dacă mă concentrez. Și atunci pot să spun că am ajuns în stadiul competent, conștient. Știu, îmi ies lucrurile bine, dar trebuie să mă concentrez. O clipă de neatenție și lucrurile nu mai ies așa de bine. Putem să ne referim la cazul unui manager care, să spunem, știe că trebuie să-și pregătească întâlnirea cu un subordonat, știe că trebuie să aibă un obiectiv pentru întâlnire și totuși nu o face. Spune, o să mă descurc și fără pregătire. Și va fi eșec. Și după aceea o să spună, nu sunt suficient de talentat ca și manager. Tinzi să observi că durează ceva și trebuie să te concentrezi și trebuie să fii conștient. Ăsta este stadiul pe care îl numim competență conștientă. Da. În acest stadiu, conștiința și rațiunea și tot ce observăm conștient și cu efort este greu. Este greu, merge greu, durează mult. Nu e un reflex încă. Și de aceea lumea tinde să se compare cu cineva la care merge automat și nu e cazul. Nu trebuie să ne comparăm cu cineva care are reflexe.
Deci trebuie să mă pregătesc, trebuie să fiu concentrat și trebuie să știu că durează ceva. Marea greșeală este ca cineva în acest stadiu să vrea să meargă repede, pentru că altcineva merge repede. Dacă facem analogia cu mașina, eu mă concentrez ca să merg cu 60 la oră și vine cineva care îmi spune: ce slab te descurci, mergi și tu cu 80, mergi și tu cu 100. Și ce se întâmplă? Eu nu am reflexe, trebuie să mă concentrez și la 60. Ce se întâmplă este că s-ar putea din acel exces de viteză, și vedem tineri de 18 ani cu carnet de 3 luni care produc accidente, din cauza că nu realizează în ce stadiu sunt. Și al patrulea? Și al patrulea este extrem de greu de atins, din cauza că, spre deosebire de distanța dintre primele două, deci la incompetență conștientă și competență conștientă, aici era nevoie de efort, dar ca să ajungi la al patrulea, care se numește competență inconștientă, adică faci lucrurile din reflex, ai nevoie de mult mai mult efort. Și ce este foarte important, acel efort nu îl vei face dacă nu ai o motivație foarte puternică. Deci cineva care nu știe de ce face acel lucru, va renunța, va rămâne undeva la 70%. Deci pe la pasul 3, între 2 și 3. Sau între 3 și 4 are anumite automatisme, dar nu face lucrurile așa repede, așa de bine, precum altul care se antrenează foarte mult. Noi nu vom exersa condusul auto dacă nu avem o motivație. De exemplu, dacă eu nu trebuie să ajung eu cu mașina la serviciu și mă duce soția, să spunem, nu o să fiu motivat să conduc. Și atunci nu voi ajunge în pasul al patrulea. Și nu voi ajunge în pasul. La un moment dat, când ajung într-o stare de urgență, voi lua mașina și mă voi concentra din nou foarte tare ca să merg cu 40 sau 50. Deci n-am avut o motivație suficientă. Și astea sunt două motivații. Una ca să scap de durere, este cea mai puternică, și una ca să ating mai multă plăcere.